Bun. Haideți să inserăm un implant la nivelul lui 36. Ok. Bun, deci aici e pacient, da? Avem pacientul, aici avem instrumentarul. Când vorbim despre instrumentar, vă spuneam că avem lame, de obicei 15 sau 15C. Uneori mai folosim și lamă numărul 12, după cum ați văzut în filmulețul de mai devreme. Avem un portac, acesta se numește Castroviejo, e pentru parodontologi. Și eu iubesc pe ăsta, chirurgii benefici o să râdă de voi, dar să știți că e... Da? Exact ce trebuie. Aveți o pensă cu pin ca să țineți cumva țesutul moale. Aveți un decolator. Vedeți? Da? Pentru lamboul total. Avem o sondă paro, v-am spus, cu ea măsurăm și palpă. Avem un port bisturi. Și avem o forfetuță. Cam asta e. Într-adevăr, trebuie să fie așezate frumos pe masă. Felicitări! Niște fire de sutură. Ce mi-ați dat aici? O mătase și tot o mătase. 3-0 mătase. Bun. Vom vorbi un pic și despre trusă. Poți să vii un pic pe trusă? Ca toate trusele așa și-au dorit producătorii, cei de la Dentium, să o facă așa cât mai simplă și e un fel de ghid de culoare. Claudiu? Da. Cred că mai bine explici tu. Nu, e un ghid de culoare, cumva trebuie să știți că frezele cumva sunt dublate. Avem prima freză cu diametrul de 2,2 și pe varianta scurtă și pe varianta lungă. Eu cred că mai bine veniți lângă mine. Da. Cine vrea, veniți lângă mine. Da. Da? Aceleași freze, varianta lungă, varianta scurtă. De ce? Pentru că în zona laterală mandibulară, cel puțin, sau maxilară, nu avem loc. Da? 2, 2,6 și asta e freza finală, lungă, pentru implantul de 36. Varianta lungă, varianta scurtă. Countersink este... vă spuneam freza cu care intrăm ca să consumăm doar corticala. Dacă osul este de 3 de 4, intrăm până în zona asta gri. Dacă este de 1 de 2, intrăm și zona asta gri. Da? Adică intrăm puțin mai mult. Ea respectă cumva forma implantului superlat. Bun. După care, vă spuneam, avem niște pini de paralelism și niște bonturi care se inserează în implant ca să ne ghidăm cumva după ce l-am inserat din punct de vedere protetic, să știm dacă suntem unde trebuie. Ultima freză pentru implantul de 36, ultima pentru implantul de 4. Deci dacă avem un implant de 4, intrăm, să zicem, cu freza lungă numărul 1, numărul 2, numărul 3, numărul 4. Și marcajele pentru lungime unde sunt? Claudiu, spune-le despre marcaj. Prima gradație este la lungimea de 8, următoarea la lungimea de 10, următoarea la 12 și următoarea la 14. 8, 10, 12, 14. Deci ce folosesc eu în 5, în 5? Astea sunt din 2 în 2. Da. Da? Bine. Ce mai avem aici? Mai avem un insert pentru piesă scurt și lung. E simplu, da? Un insert pentru cheiță, lung și scurt. O cheiță și un drill extender. Drill extender înseamnă că undeori, pe lângă canin, vă spuneam, nu avem loc. Și când nu avem loc, ne mai punem un drill extender. Și cam asta. Cheița. Cu asta palpăm și verificăm neoalveola. Asta pentru ce, Claudiu? Claudiu? E un suport. Da, pentru ce? Folosit ca un suport și de freză. Ok, suport de freză. Bine, dragii mei, cam asta e instrumentarul, cam asta avem de făcut. Primul lucru pe care îl facem, îi facem anestezie. Uite, vezi că n-am văzut asta. Îi facem anestezie pacientului. Ce facem aici? Facem spix sau nu? Nu, plexală. Facem plexală, anesteziem nervul bucal și nervul lingual. Nu ne dorim anestezie pe traiectul nervului alveolar inferior, pentru că așa controlăm mai bine manoperul. Da? Numărul 1. Deci am făcut anestezie. După ce am făcut anestezie, următorul pas se numește incizie lambou. Vreți să-i facem tipul ăla de incizie papilla preservation sau simplă pe creastă? Simplă pe creastă pe mijlocul crestei.
Nu vreau să vă cum suturați. O să suturăm imediat. Bun, da? Asta e 15. Vă spuneam, ca să facem tipul ăla de incizie, respectăm un pic spațiul parodontal al dinților vecini și intrăm cam la 2 mm. Da? Un arc de cerc. Aici. Același lucru facem și în stânga. Nu doresc să stați cu lama voi pe lingual, cel puțin la început. Deci trebuie să aveți grijă, da? După care una pe mijlocul crestei și unim incizii. Întotdeauna când folosiți bisturiu sau oricare alt instrument, vă sprijiniți pe ceva. Oricând, adică folosiți forcepuța, orice, vă sprijiniți pe ceva. În chirurgie ne luăm tot timpul un punct de sprijin. De ce? Pentru că vrem să controlăm cât mai bine manopera. Pe orice vă sprijiniți pe ceva. Deci după ce am făcut incizie, următorul pas se numește decolare. Da? Decolăm, vă spuneam, în lambou total. Verificăm dacă suntem pe os, peste tot și ridicăm lambou. Da? Dinspre vestibular, dinspre lingual, începeți de unde vreți. Dacă vreți să aveți control manoperei și mai bun, atunci vă imaginați că aveți o asistentă. Asistenta ține comisura cu o mână și aspiratorul cu o mână. Iar voi aveți pensa asta, care din punctul meu de vedere are pinul ăsta prea agresiv, adică poate perfora manopera, da? Și voi aveți două mâini, da? V-am spus, una stă pe pensă și una stă pe decolator, ok? Și cam asta faceți și vă duceți pe os, da? Întotdeauna stați pe os, tot timpul în contact cu osul. Deci mâna stângă ține, mâna dreaptă e activă pe decolator, ok? Așa aveți și voi, da? Același model. Și am decolat pe lingual, da? Când vreți să eliberați lamboul pe lingual, efectiv puteți să-l luați și să ridicați, da? Cu decolatorul. Puțin, o să vedeți că le eliberați de aici, fibrele milohioidiane. Ușor. Același lucru îl facem și pe vestibular. Într-o mână aveți pensa, într-o mână aveți decolator. E vreun lucru pe care vreți să-l știți? Mă întrebați acum, da? Sau vreo neclaritate? Decolat, da? Ne-am expus creasta. E ok? Dacă facem tipul ăsta de incizie, trebuie să aveți tot timpul o asistentă când lucrați care să vă țină la lingual. Da? Adică, să zicem că ăsta e pacientul. Din momentul ăsta putem să trecem la etapa de chirurgie. Ca să trecem la etapa de chirurgie, cine vrea să mă asiste? Cineva. Adică mi-ar trebui ca cineva să stea aici și să-mi țină, deci stai pe os și-mi ții așa. Da? Iar eu stau pe vestibular, acolo și am și eu un depărtătorul ăsta. Mai dați-mi mie. Avem trus aici? Bun. Vă spuneam, prima freză, pedala asta cred că ar trebui să fie jos, nu? Zic. Așa, prima freză, vă spuneam, o să intrați la 1000 de turații cu răcire. Teoretic... Se intră pe toată lungimea cu prima freză? Nu, am zis 2 mm. Probabil, vă spuneam, probabil colegul meu o să vă spună altceva, dar puteți să intrați doar în corticală. Să spunem că aici e axul de inserție, da, al molarului. Ok? Aici, da? Vă uitați să fiți în axul protetic al viitorului dinte, să nu fiți, da? Orientați stânga-dreapta. Să vă lăsați cumva 2 mm de corticală vestibulară și ați intrat 2 mm, da? Bun, trecem la următoarea freză. Ne uităm la gradațiile astea. Pe cât este implantul, dragii mei? 4/10. Vă spuneam prima e 8. Bun, atunci ne mutăm la un program 100 de rotații pe minut, 35 Nm. Iar aici vă spuneam, puteți să lucrați relaxați, da? Și puteți intra pe toată lungimea de lucru. Tot timpul intrați în turație. Asta e lungimea de lucru, ieșiți în turație. Nu vă opriți acolo, da? Da, da. Acum ar trebui să suflăm. Și mergem cu ce? Da. Așa, următorul lucru. Stați că am uitat ceva, facem chirurgie.
următorul lucru, intrăm cu freza care are diametru de 36. Deci avem 36 și următoarea e 4. Pe toată lungimea de lucru. Da? 10 mm, tot așa, turație jos. Se intre tot pe toată lungimea de lucru. Pentru că întreb și eu, sunt producători care recomandă la următoarele să intre mai puțin, să fiu... Intrăm pe toată lungimea de lucru, pentru că așa e designul implantului. Deci nu e de producător, e felul în care e implantul. Dar ce înseamnă turație joasă? 100. 100 sau sub 100. Așa lucrez eu. S-ar putea, Claudiu, să vă spun altfel, să intrați cu 1000. Puteți să intrați cu 1000 de câte ori vreți. Dar s-ar putea, după 20 de implante inserate cu 1000, așa, la 21-lea să nu fiți atenți și să ieșiți printr-o corticală vestibulară sau ceva. Și acolo o să vă amintiți de mine. Deci lucrați, vedeți. Asta e ultima freză. Turație joasă. Mai e un lucru, vă spuneam că puteți să recoltați tot osul. La turație joasă, da? Perfect, îl recoltăm. Și ce facem cu el? Dacă aveți nevoie, dacă trebuie să faceți o augmentare, dacă știți, vreți să faceți un gibier pe lângă, pe acolo, de obicei, noi avem nevoie de os în cadrul manopelor, adică rar am manopele de astea așa simple în care inserezi doar implant. Dacă aveți nevoie, puteți să-l folosiți. Deci am intrat cu toate frezele, da? Până la freza de 4, deci a fost freza numărul 1, hai să vi le pun aici, cum zicea Claudiu. Freza numărul 2. Mai vrea. Deci vi le pun aici, da? Deci numărul 1, numărul 2. Numărul 3 și numărul 4. După care ultima freză este cea prin care ne preparăm sau ne suprapreparăm puțin corticala. De ce? Pentru că nu vrem cumva ca implantul nostru să imprimă o presiune prea mare pe corticală. Vă spuneam, dacă cumva este D3, așa l-am simțit noi, dacă e D3, D4, intrăm mai puțin, dacă îl simțim așa că e D1, intrăm inclusiv porțiunea gri. Da? Are tot turație joasă. Dacă este de 3 sau de 4, mergem pe aceeași turație de 100. Da, da. Nu intră mai greu. Dacă intră greu, depinde de corticala aia cât e de densă. Mi-aș dori de la voi să controlați manopera, adică nu vreau viteze mari, vreau să lucrați încet și mi-aș dori, de exemplu aici dacă sunteți pe corticala activ, trebuie să intrați cu răcire. Și mi-aș dori să controlați manopera, să simțiți densitatea osului. Din punctul meu de vedere, dacă lucrați undeva pe corticală la 1000, vă spuneam la început, și pe medulară undeva 100, e tot ce aveți de făcut. Bine, inserăm și un implant. Deci teoretic acum intră operator, faceți o toaletă cu serviziologic. Curățăm frumos în alveole, cu o sondă, paro, da? Palpăm pereții, vă spuneam după. Da, avem perete. Cel mai important aici e să avem peretele ăsta lingual. Da? Și în profunzime să ne dăm seama că suntem departe de alveolarul inferior. Deci totul e integru, totul e bine. Bun, inserăm implantul. De obicei astea au și presetate niște programe de inserare a implantului. Claudiu, îmi zici și mie, nu, am tot ce-mi trebuie aici. Astea sunt de 4 sau cum sunt? Vină puțin. 4 cu 10? 4 și cu 10, deci lungime. 4 cu 10 amândouă? Amândouă? Ok. Bine, un program de inserare a implantului dentar. Ideal e să rămâneți în 35 de Nm/cm, vă spuneam, torcul de inserție și în rotații puține, 20-30 pe acolo, cât să controlați iarăși manopera. Cum implantul, o să vedeți că implantul are o garnitură, garnitura asta îl ține foarte bine. Sunteți deasupra, pe câmpul chirurgical, da? Când l-ați pus, îl întoarceți și îl scoateți ușor. Și îl stă, da? Teoretic acum stă. Da? Asistenta, ați făcut toaletă cu ser fiziologic. Asistenta ține lamboul lingual, a aspirat înainte, chirurgul stă pe vestibular. Să zicem, suntem în cadranul 3, deci suntem în partea stângă a pacientului. Și eu mă uit cumva să fiu paralel cu molarul ăsta, să fiu în axul protetic, da, al viitorului dinte, și ceilalți se uită din unghiul lor. Și dăm. E ok? Are sens ce vă spun? Nu e complicat. Asta e implantul meu.
Da? Și Am tot și detensionăm. Poftim? Nu detensionăm? Imediat vă spun. El acum e la 35 de Newton-centimetru. Asta cu detensionarea spune... Da, mulțumesc, avem un intrat. Ce faci? Următorul lucru. Hai să vedem dacă e unde trebuie, dacă nu, îl scoatem și noi și noi. E unde trebuie. Deci trebuie să fie pe mijlocul crestei, în axul viitorului dinte și ăla e. Există diferite implanturi cu diferite geometrii și diferite școli, dar școlile spun așa că s-ar putea ca implantul ăsta al nostru să imprime o tensiune un pic mai mare pe corticală decât ne-am dorit, dar nu e cazul nostru, că am intrat cu countersink-ul și e suprapreparat în zona aia. Deci el practic acostă în medulară, nu în corticală. Și ei spun așa, după ce ai inserat implantul, îți deșurubezi implantul cumva o spiră sau o jumătate de spiră. E cazul nostru nu, adică efectiv ce ai de făcut, îți iei implantul, dai pe reverse și te duci jumătate de spiră. Asta e tot. Bun, și avem un implant frumos. Avem și șurubola. Trebuia să fie tot acolo într-un plic, nu? Trebuia să fie în plic. Cover screw. Separat. Separat e. Avem șurubul? Zic eu unde? Hai ajută-mă, că dacă nu punem un bon de vindecare. Ia uite, am pus așa. Eram pe el. Da, Deci, este dragi și mei, dacă până se acum e inseră ok. cu cheia, Nu vrea să dea bonusul și doar aruncă niște e dispensă? Da, o să spun ceva deschis. Deci producătorul, după cum vedeți, descurajează cumva ideea de a insera cu mâna. De ce? Da, Pentru că, e altfel. da, pentru că vă spuneam, vedeți că aici e o garnitură, Da. aici nu e. Adică teoretic poate să scadă implantul de aici nu scade. Descurajează chestia asta pentru că vrem să-l inserăm cu piesa, pentru că îi verificăm torcul de inserție. Și totodată din piesă, foarte ușor, cumva, putem să-i modificăm axul și tot. Deci, mi-aș dori pentru voi să folosiți piesa, nu e greșit să-l puneți nici de mână, e oldies but goldies, așa. Pentru că așa am fost învățată până acum și de aceea... Da, aș spune, Da. controlezi mai bine manopera dacă folosești Da. fuzion dispenser. Claudiu, mi-ai dat șurub? Da, da. Mulțumesc. Bun, îi punem apoi un cover screw, vă spuneam. Cover screw înseamnă că ne trebuie un șurubel care să ne închidă zona asta. Cum? Astea sunt versi frumoase. Cine a mai văzut din astea versi frumoase? Asistenta a plecat, să se amintiți cum s-a terminat operația. Da? De obicei ținem cu un deget aici și... Așa. Cam asta. Ne uităm, verificăm totul bine, totul bine. Da? Bun. Dacă e nevoie să eliberăm lambou, dar în situația asta nu e nevoie. Dacă e nevoie să eliberăm lambou, efectiv, următorul pas ar trebui să iau cumva pensa, să-mi țin în coasă și să secționez ușor, doar 1 milimetru, doar periostul, da? Și după ce l-am secționat ușor dinspre mezial către distal, pe toată lungimea lamboului, tot țin pensa și ridic un pic, alungesc fibrele, da? Alungesc fibrele. Să aveți grijă să secționați doar periostul, 1 milimetru. Dacă vă duceți cu lama mai în profunzime, puteți să secționați fibre musculare sau vase de sânge și pacientul vine cu edem și echimoză, sau puteți să perforați chiar lambou și iarăși nu e bine. Nu faceți treaba cu lama pe lingual, da? Știți asta? Știți cu toți. Pe lingual, doar cu un instrument bond, alungim fibrele milohioide. Și asta e tot ce avem. Bun. Iar acum pot fi mai multe tipuri de sutură. Vă spuneam, în general, este bine să vă gândiți că orice plagă are nevoie de o sutură orizontală care să mute cumva tensiunea din lambou din sens vertical în sens orizontal. Toți profesorii mei de plinament, toți care fac GBA, toți care fac augmentări, toți fac același lucru, da? Prima dată pe creastă spun suturi de poziție. Sutură de poziție ce înseamnă? Mezial distal fixează marginea lamboului. Da? Deci mezial am fixat marginea lamboului și în cealaltă și în cealaltă margine. Cine m-a întrebat că vrea să vadă cum fac sutură? Ei, atât aveți.
Da? Linița apă, obțineți. Și o dată. Hai, bine. Ok? Două. Cine e asistentul tău și mie? Și lăsăm cu lungime de vreo 3-4 mm. Firele cumva nu trebuie să se suprapună unele peste altele, niciodată. Deci am fixat, vă spuneam, marginea lamboului către mesial, o fixăm și către distal. E complicat până acum? Adică aș zice că ați putea să faceți cu toții. Uite, de exemplu aici nu am fixat cum trebuie să intrați cam la 4 mm față de marginea lamboului. La fel. Nu vă grăbiți în etapa asta de sutură, pentru că e foarte importantă. Dacă sutura nu e cum trebuie, se complică toată munca voastră. Ok? Și am văzut multe dehiscențe. De obicei, în augmentările mari, cea mai des întâlnită problemă este... Cine mi-a dat firul ăsta de mătas? Audio. Audio. Să zicem că eu nu folosesc firele. Folosesc niște fire a cărui nod îl strânge pe următorul și sunt de obicei toți profesorii mei folosesc PTFE. Ați auzit de PTFE? Sau mai de la Resorba, se numește glicolon. Monofilament, în general vă doriți să fie monofilament, vă doriți să... De ce? Că nu se impregnează cu placă bacteriană. Ce mă mai doriți? Să fie subțire. Dar stă la monofilament, stă nodul sau faceți 3 noduri? Depinde la fiecare fir pe care îl folosiți. Eu de obicei în etapa asta când văd că folosesc un fir care nu e confortabil, cu care nu mă simt confortabil, o rog pe asistentă să-mi țină nodul. Ia, pune un punct aici, te rog, cu pensul, pe mijlocul de nod. Nu, eu țin aici, tu țin aici. Așa, și îmi țin nodul. Deci nu luați firele astea de la Claudiu. Și ca și din mărime recomandați un anume? Depinde cu cât o să veniți, de exemplu aici la tăia prea scurt. De exemplu, cu cât o să deveniți voi mai bun, cu atât o să lucrați cu fire mai subțiri. De ce? Pentru că profesorii mei spun că dacă lucrezi cu 5-0, 6-0, teoretic îți dai seama dacă ai tensiune în lambou sau nu și nu vrei să ai tensiune în lambou. De obicei cu 3-0 lucrăm doar la, nu știu, extracții și cam atât. În rest, pe mijlocul crestei putem să lucrăm cu 4-0. Iarăși 4-0 PTFE arată cu totul altfel față de 4-0 mătase asta. Iar pe inciziile de descărcare 5-0, 6-0. Dacă vă uciți în chirurgie mucogingivală, Sucheli folosește 7-0. Dar deja de la 7-0 ai nevoie de magnificație. Asta este o saltea orizontală. Ce face salteaua asta orizontală? Vă spuneam că mută tensiunea din lambou, din sens vertical în sens orizontal. Nu se mai deschide lamboul ăsta niciodată. Există două feluri de saltele verticale. Există apical horizontal metres. Asta e școala franceză. Ei pun salteaua asta orizontală mai apical. De ce? Tot ce este coronat de salteaua asta rămâne fix. Adică pacientul poate să tragă cu mușchii de aici, să mănânce, să facă ce vrea bolul alimentar, tot ce e de aici rămâne fix. Asta e școala lor. Școala americană pune cumva saltelele orizontale aici mai pe creastă și pune firele simple întrerupte între saltele orizontale. Adică dacă avem o plagă mai lungă, e saltea orizontală simplu întrerupt, saltea orizontală simplu întrerupt. Da? Ce să vă mai spun? În mezial distal puteți să puneți și saltele verticale. Vreți să vă arăt cum arată o saltea verticală, doar așa ca exemplu, în locul simple întrerupte. Ia, hai să-mi scoatem tot pe la distal, că e urât. Să vă mai pun o să punem o saltea verticală. Salteaua verticală ce înseamnă?
Dacă v-ați dat seama, asta e ca un U orizontal, da? O să facem același lucru, dar e un U vertical. Intrăm apical, cam la 5-6 mm, prin lambou vestibular. Intrăm apical, prin lambou lingual, tot așa 5-6 mm. Întotdeauna începem dinspre vestibular, că ne dorim ca nodul nostru să fie poziționat pe vestibular. Da? După care venim coronar dinspre lingual. Cineva a început să înțelege? Asta e o saltea verticală. Dacă știți să faceți saltele verticale, orizontale și simple întrerupte, gata, ați făcut orice tip de plan. Are sens? Până acum e ok, da? La fel. Da? Tipul ăsta de structură de obicei îl facem... Vedeți cum vă ține marginea la bun? Ce se întâmplă când facem saltelele astea verticale? O să vedeți că afrontăm marginile plăgii. Tai. O să vedeți că afrontăm marginile plăgii la saltelele astea cumva și ne aducem cumva lambou într-o suprafață de contact, nu pe o linie de contact. Fiind suprafață, se vindecă mult mai repede, mult mai predictibil. Dar uneori o să vedeți că stă așa. Da? Dacă vedeți că stau așa răsfăcute marginile plăgii, o să veniți între ele cu o simplă întreruptă, da? Care le afrontează. Adică mai... Aici s-ar putea faceți exemplu simplă și acolo când veneam din țigă să mergem cu continuu. Asta cu sutura continuă nu vă recomand la început. Sutura continuă arată foarte bine în poze, dar în realitate dacă vi se deschide, dacă vi se sfacelează marginea lamboului undeva, se deschide toată plaga. Spune că sutura asta continuă pentru avansați. La început mi-aș dori să aveți mai multe, deci aș vrea să aveți simple întrerupte, pe creasta aș vrea să aveți una orizontală cel puțin și sunt ok cu voi. Pentru că obiectivul nostru nu este neapărat să arate bine în poză, ci în ține notă. Mă refer că este un pic și mai ușor pentru pacient, în ideea în care nu are foarte multă notă, așa, că nu deranjează la buză. Da, răspunsul meu este că tipul ăla de sutură este mai riscantă din punct de vedere al posibilității de a avea complicații. Da, atât, doar că e mai riscantă, nu? Îi arată foarte bine. Bine, dragii mei, hai să inserăm un implant. Sunteți bine? Hai! Vin la fiecare.